copii! Bună seara, Bruno! Bună seara! Ce faci, Bruno? Cum ești? Bine. Mă bucur că ești bine. Am pregătit o poveste pentru tine în seara asta, pentru tine și pentru toți copiii. O poveste foarte interesantă. Foarte interesantă. Povestea se numește Ciobanul cel glumeț. Se spune că într-un sat trăia odată un cioban foarte hâtru, adică glumeț. Pentru că se plictisea de atât a păzit turmele de oi, s-a hotărât să se distreze pe seama sătenilor. Așa că a început să strige: "Lupul! Lupul!" Toată lumea a pus mâna pe bâte și pe furci ca să țină piept dihaniei, dar când au ajuns la turmă, ciobanul râdea cu poftă. După un timp a repetat gluma și din nou toată suflarea a ieșit în grabă de prin case, dar și-au dat seama că nu era decât o altă glumă a ciobanului. Într-o bună zi, ciobanul a văzut apropiindu-se o haită de lupi și a alergat în sat să strige după ajutor: "Vin lupii, oameni buni! Ajutor! Vin lupii!" Convinși că era tot o glumă de-a ciobanului, de data asta nu a mai ieșit nimeni din casă. Lupii au mâncat jumătate din turmă, iar ciobanul nu a mai glumit niciodată pe seama altora. Vedeți voi, dragi copii? Nu e bine să glumim despre orice, oricând și cu oricine. Pentru că s-ar putea ca o glumă să se întoarcă împotriva noastră, așa cum s-a întors gluma împotriva ciobanului din povestea noastră. Bruno, spune noapte bună copiilor! Noapte bună, copii! Noapte bună, copii, și ne auzim și ne vedem mâine seară. Dragi copii, nu uitați să vă uitați pe pagina noastră de Facebook Centrul Educațional Colping. Și pe YouTube scrieți Colping Povestea de Seară. Ne vedem mâine seară la ora 9!